tipologie adusă lui Dumnezeu. Nici la mănăstire, știți? Nu se poate liturghie fără Părintele. Maicile nu se pot strânge la strană să cânte liturghia, că Duhul Sfânt nu vine pe cântat la strană. Dar nici Părintele nu poate să facă liturghia fără să aibă strana cântând, sau măcar mormăind acolo pe cineva. Sau măcar o prezență, încă o prezență umană în arealul lui liturgic. Arătându-se prin aceasta că, de fapt, nu există exclusivitate. Ori mănăstire, ori măritici. Vă spun eu că nu e așa. Ori iubești, ori nu iubești. Așa, da. Vorba lui Loschi, același Loschi. Ori iadul, ori raiul. A treia cale, că noi totdeauna căutăm a treia cale. Dacă s-ar putea să mai întindem un pic, așa, într-un concubinaj spiritual, în care noi nu ne culcăm unul cu altul, dar în mintea noastră, Dumnezeu să mă ierte. Filme după filme, rolă după rolă. Dar noi suntem puri. Știți că la Cacie, eu sunt un foarte mare postitor. În Africa, unde zicea, cum a fost? În Africa. Și cum a fost? Și am postit, am mâncat numai banane și portocale. De fapt, numai alea erau. Și că postești cu porcul, cu mărul în gură pe masă. Deci când ai prea plinul iubirii de plin, te duci să-ți postești iubirea în mănăstire. Că dacă ești o acritură de muiere și o putră de bărbat, ce să cauți în mănăstire să-i acrezi sufletul lui Hristos? Du-te de scată de lucru. Sapă șanțuri, construiește case, defulează în piatră și în altceva, dar nu în calea lui Hristos. De-aia, uneori, varza la mănăstire e mai acră. Privirile fiind foarte pline de dulceață, o acresc la vreme. Să știți că dacă există o dramă în mănăstirile noastre și poate că e bine să aveți această conștiință, este aceasta că societatea nu se mai roagă pentru mănăstirile ei. Noi totdeauna cerem mănăstirii să se roage pentru noi. Frații mei și surorile mele, rugați-vă și voi pentru monahi. E cam povestea aceea de Părintele Arsenie Boc. Au venit niște muieri de prin zona de pe munte și au zis, Părinte, dragă, nu se mai poate cu copii noștri. Dar ce au, ce? Părinte, fură. Ne iau banii, ne sparg. Vorbesc urât, nu predică bine, nu slujesc, n-au grijă de noi. Vreți preoți smeriți? Aha. Vreți preoți buni? Da. Preoți mai mult să dea decât să ia. Vreți preoți ca să facă slujbe, așa, să vă meargă la inimă. Da, Părinte. Nașteți. Societatea naște viziunea aceasta de fulării. Ca și cum mănăstirea ar fi soluția reală. Soft. Spray. Celălalt exemplu, dacă îl vreți, din Virgil Gheorghiu, tatăl meu, preotul care s-a suit la cer, când bietul Virgiluș se duce să joace lapte gros cu aia din gașca lui, din generația lui. Și a zis, Gilule, ne pare rău, tu nu poți juca lapte gros. Poftim? Păi am vârsta voastră, colegi cu voi, pe tocmai asta e. Că noi aici mai scăpăm un cuvânt urât, ne mai lovim. Și eu de ce n-aș juca cu voi? Păi nu, că tu ești preotul generației noastre. La noi cum aud ăștia că ești la teologie, cum te trag în jos? A, bă, la o bere, lasă-bă că n-are nimic. O țigară, bă, o muiere, aia acolo o muiere. Societatea nu mai creează scutul de rezistență împotriva ispitelor pentru cei care vor să se dedice vieții în Hristos. Și să știți că asta e una dintre marile noastre probleme. Zi, cu alte cuvinte, spune-i ficiorului că iubești și mai vede. Cum putem arăta dragostea creștinească față de o persoană pe care o simpatizăm, care așteaptă în scurt timp o operație care poate fi fatală? Nu? Acum să vă văd. Ținând cont că toate operațiile pot fi fatale, răspunsul este același ca la toate celelalte. Câte vreme ne aducem aminte de moarte, trebuie să ne aducem aminte și că nu vom muri niciodată. Mergeți și spuneți omului că iubiți nelimitat. Și că nelimitat înseamnă că și dacă mor, tot vei fi viu. Pentru că locuiești în vârful inimii mele, acolo unde nu intră decât Dumnezeu. În cea mai tainică, în cel mai tainic segment al existenței mele, însemn mai mult decât înseamnă oricine în jur. Existența însă. Faceți declarații de dragoste, învățați-vă să mai și vorbiți românește. I love you. I love you. Am întrebat-o pe neroadă, zic, tu ce scrie? Scrie un cuvânt ăla, așa, ginecologic. Bă, ce scrie pe tine? Tu știi? Nu. Păi, bă, dacă toți care văd o fac, ești moartă. Du-te acasă și schimbă tricoul, neroadă. Și punem capul la altceva decât prostie. Pentru că nu mai știm să facem declarații de dragoste. Unde sunt romanțele de altă dată? E tăcută la copilul minune.
bătrânețea este grea, gânduri negre, etc. Cum poți să-l ajuți? Acum, ăsta poate fi subiect pentru un simpozion întreg de pastorală catehumenală care să se cheme Pastorația Vârstei a patra. Da, da, râdeți. Uitați-vă bine, oamenii ajung într-o astfel de vârstă terminați. Perioada cea mai frumoasă din viața lor, 40 de ani pline, au fost sub egida acestei instituții anterioare acestei instituții. Știți că leul ăsta n-a fost leu totdeauna, a fost și un nărod. Da? Deci, gândiți-vă bine că foarte mulți dintre cei care acum ne sunt vârstnici au mâncat cu polonicul avurida comunismului. Și normal că i s-au străpezit dinții și că-i dor când mușcă din alimente mai consistente. Nu cred că există un mod anume al Bisericii de a se face, de a le spune celor în vârstă că iubește altfel decât Domnul pe Hristos. Eu mai merg prin azilele de bătrâni, merg des. Și nu spun că îmi face plăcere că sunt așa de tulburat de fiecare dată, și pentru aceea că mi se pare că sunt tot timpul în anticamera morții acolo. Ne-am construit azile în România ca morții să nu moară la bloc, să moară morții împreună acolo, așa, în conglomerate umane. Și ce am constatat este faptul că, exact ca la copii, un cuvânt bun și o portocală face mai mult decât o mașină de pește congelat. Știți? Adică oamenii nu au nevoie de multe lucruri, dar le au nevoie de puține și consistente. Singurul mod prin care pot să le spun celor în vârstă că iubesc este ceea ce am spus tatălui meu. Aici e puțina noastră iubire, dincolo e multa iubire a lui Dumnezeu. Până la urmă, Doamne, iartă-mă, cine ne asigură că bătrânul e și ăla la 14 ani? Ce înseamnă bătrânețe? Purul tânăr înfășurat în manta. Da, putem ști. Cea mai frumoasă formă de bătrânețe este cea pe care ți-o dă zâmbetul hâtru, când toți ceilalți aruncă cu bolovanii în tine și tu faci pavaj în fața casei. Nu e un om bătrân ăsta care reușește să facă un astfel de efort de voință? Din nefericire, noi am echivalat bătrânul cu pensionarul, cu ramolitul fizic, și nu o spun cu răutate și nici dând o nuanță peiorativă, ci pur și simplu. Și atunci, sigur că bătrânețea este inestetică, știți, deranjează. Inclusiv în biserică deranjează. Unii dintre ei miros a medicamentele care le iau. Alteori miros a lipsa de pensie pe care, din nefericire. Eu când iau pe studenții noștri că fac fițe, că iau numai 2 milioane burse, îmi vine să-i bat. Sunt bătrâni care trăiesc 1 milion pe lună. Nu spun că cinstit ar fi să-i sărăcim și pe unii și pe alții. Cinstit ar fi să le dăm și nouă și altora mult. Dar mai țineți plis cu bătatea, că tu nu stai decât să frești pixul pe hârtie la școală. L-au murit pe la canale, pe el știe pe unde și-o încastrat toată tinerețea lui în toate fundamentele unei patrii mărețe. Pe când tu, pixul pe hârtie și când ai gătat, fugi repede. Cu tot ce a cheltuit statul român pe tine și a băgat în creierașul tău și în geneza culturii tale, te duci și vinzi ieftin pe la spălătoriile din Occident, pe la micile cancanuri de pe acolo, pentru că e foarte rar și acum credeți-mă că am străbătut măcar o parte bună din lume. Foarte rar vezi români de-ai noștri pregătiți bine aici să ajungă exact la nivelul pregătirii lor acolo. În general sunt niște etape care trebuie arse și le ars cu greu. Ai demognitul din sufletul unora dintre ei. E bine, între timp ai noștri mor singuri acasă, știți că și asta e drama dezlânării noastre europene. Ne mor bătrânii singuri pentru că s-au însingurat tinerii. Au mâncat pâine de zgură cu lacrimi în băutură. Dar nu de dorul Împărăției lui Dumnezeu, ci de dorul unei fastuozități în plus. La fast food-ul lumii moderne, cel mai lesne se mănâncă gogoșile. Și bineînțeles Coca-Cola. Iar acasă ăștia bătrânii nu au ce mânca, nu mai au dragostea din care să-și mențină arderea internă. Ieri auzeam cu stupoare că la Brașov, eu fiind brașovian, vă dați seama că orice știre despre Brașov mă interesează. CET-ul de acolo, poate cu bine centrala electrotermică, a dat în judecată 3 sferturi dintre datornicii săi la CET. De parcă CET-ul ăla l-a făcut mumăsa din saltul electronic SP2 spre SP3. Ăla e făcut nu-i din munca acelorlași oameni, nu-i din bugetul acelorlași oameni, nu-i din efortul lor, nu-i cu sudoarea lor. Ăla a venit un avion și l-a postat acolo, ce-au dărâmat la New York Trade Center, l-au blocat în buricul Brașovului. Pentru că ce s-a pierdut din vedere este morala investiției economice și morala celui care se bucură de investiția economică. La noi bătrânii mor așa de singurați și uneori bolnavi și pentru aceea că tot timpul le aducem aminte că sunt bătrâni. Absolut tot timpul. Le aducem moșile. Babă.
Și ei simt asta. Chiar dacă nu le-o spunem. O scriem pe toate topurile de la ușile pe care nu le deschidem. Pe toate autobuzele cu șoferi idioți care închid ușa când oamenii ăștia vor să urce. O scriem pe toate cozile la medicamente. Pe toate cozile de la medicamente scrie așa. Nu mă interesează bătrânețea ta. Te desfid. Mă doare în cot de tine. Prostule. Prostule. Exact asta le spunem cu fiecare porcărie pe care le servim pe piața de idei. Ați văzut cu ce promptitudine fluturele a combătut gripa aviară? În vreme ce ne mureau bătrânii că nu aveau insulină? Ne facem calculul câți tâmpiți mor că s-au dus să mănânce languste pe nu știu unde. S-a intoxicat unul cu melci și îl dăm știri la televizor. A băcat melci și s-a intoxicat și a murit. Mare știri mari! Eufrosina Gibbs, pe bune că așa o chema, l-a pălit în cap pe Gică Flicu cu pălitura iute. I-a dat una cu toporul. Și domnișoara care își rubicea buzițele în jurul mică până ne spune imediat în ce poziție a fost. Bun, dar cum îi stătea la freza? Ce-a zis polițistul? Ce-a zis mama polițistului? Ce-a zis pisica polițistului? Dar uite să ne spună că tanti Gibbs a ajuns acolo pentru că Dobitoc o bătea în fiecare zi de 3 ori pe zi și între mese. Asta e drama noastră, din informații. Ia uitați-vă așa acum pe bune. Uitați-vă la aceste minunate reclame de la publicitate. Acest mic tratat de obligație la fericire. Câte dintre reclame ne prezintă un bătrân stând la coadă cumpărându-și algocalminul, care culmea ironiei nu se dă decât pe rețeta. Știți? N-ai rețetă, n-ai voie să ai durere de măsele. Ai cancer? Ce dacă? Nu ne interesează. Poți să mă ești liber, pa. Cine poate oferi alternativă este biserica, să știți. Și am spus, cine, nu ce. Cine? Întrebarea corectă în teologie nu este ce este raiul, ci cine este raiul. Un om credincios, sprijinit corect de comunitatea parohială din care face parte, nu stă niciodată la coadă la medicamente. Întotdeauna se va găsi unul mai puțin vârstnic și cu mai multă tenacitate care să facă pentru el. Asta este măsura între ajutorării într-o parohie. Noi vrem să construim cantina săracilor. Mâine, poimine, o să avem aerodromuri pentru bătrânii cu handicap. Dar nu nimeni în stare să renunțe la o oră din viața lui să stea la coadă în locul unui bătrân să-i cumpere algocalmin. Na? Prinde orbul, scoate ochii. Eroic popor. Eroic. Dacă tot vorbim de bătrâni, Ascorul, cel puțin Ascor București, merge în fiecare sâmbătă la un azil de bătrâni și la un cămin de copii. Ce sfaturi practice? Săptămâna începe cu duminică, luni, marți, miercuri, joi, vineri. Creștinism de o zi n-am văzut nicăieri. Concentrați-vă pe un număr mai mic de oameni, în mai multe zile decât un număr mare de oameni pe o singură zi. Și, în general, înfiați-i pe bătrâni. Noi, la facultatea din Sibiu, am făcut exercițiul acesta. Studenți de noștri au înfiat bătrâni. Nu cu forme legale, că nimeni nu-i tâmpic la... Ați înțeles bine ce am să zic? S-au dus, s-au sunat, să rămână, sunt Ionica. Aveți nevoie de ceva? Prima dată bătrâni. Ce le vedea un pic alt aspect era faptul că se recomandau, fiind din partea Ascorului sau a teologiei. Când spui teolog, spui totuși nu cu pofă. Nu știu ei săraci. Da. În momentul când am intrat în contact cu ei, sigur, Sibiu este a treia parte sau a patra parte din București. Dar eu rămân foarte apreciativ la metoda Maicii Tereza de Calcuta. N-am curat să spun sfântă, că știu că aici sar LED-urile unora. Maica Tereza de Calcuta, la un moment dat, vrea să construiască o leprozerie. Tovarășul de la poliția locală vine și zice că Gicuțul nu-ți dau voie. Că e mulți leproși și nu putem să facem față. Ce ești învită? Cum să vindeci că la un milion de locuitori, 100.000 aveau lepră. Și Maica îl întreabă Hâtru. Mata, când încep să numeri 1 milion, de unde încep să numeri? De la 1. Deci, în situațiile de acolo, noi așa am rezolvat situația. Și nu spun că e bine, nu spun că e rău, spun că este. Sigur că ies șicane, să mai ceartă, să... Da, copilul cu mama. E inerent unei relații umane. Plus că
oamenii în vârstă sunt oameni dificili. Nu e ușor să vezi că îmbătrânești și că te apropii de moarte, în timp ce celălalt îți zâmbește cu toți dinții, că el tocmai s-a sărutat cu mândră la colț. E greu, sunt anumite praguri greu de trecut, dar exercițiu, răbdare și eu nu cred în studentul teolog sau în studentul creștin care nu se pregătește să rămână creștin. Știți? Că voi gătați școala și vă înturnați înapoi în satul natal profesor de matematică, să spunem. Nu o să vă mai faceți cruce, nu o să mai spuneți rugăciunea cu copiii, doar pentru că nu mai sunteți în același mediu. Motoul formării duhovnicești la Sibiu este: cine se pregătește, este deja. Te pregătești să rămâi creștin, trebuie să fii creștin. Nu poți să zici, știți că ăștia care studenții noștri teologi din când în când mai pipă și ei. Și îmi spun, știți, părinte, eu cum merg numai așa, că pe amara sens, du-te, bă, de aici, la ala de ți-o dat gândul. Nărodule, cine se pregătește este deja. Nu poți fi în afara calităților tale de creștin. Așa că încercați să umpleți celelalte zile. Chiar preocupându-vă cum să organizați ziua de sâmbătă. Dar dați mai mult timp oamenilor ăsta. Fixați-vă, de exemplu, sunteți câți membri activi sunteți în școală? 100? Nici care. 99. Fixați-vă la numărul de oameni câte o psaltire pe săptămână să o citiți pentru cei care aveți în grijă. Rugați-vă în continuu. Dați drumul la o psaltire comună. Dați drumul la o participare la liturghie. Unul dintre voi în fiecare zi să meargă la liturghie ducând pe pomenii bătrânii pe care îi îngrijiți. Deci împărțiți-vă, să știți că asta e muncă de echipă. Numai în România se credea că asistența socială e parcarea, un camion care se parchează plin cu bani în curțile parohiilor. Nu, de fapt, asistența socială e o muncă extrem de dificilă și extrem de în echipă. Foarte în echipă. Cea mai în echipă dintre munci. Nici la fotbal nu joacă așa în echipă, cum ar trebui să joace, cum să se joace în asistența socială. A spus că iubirea înseamnă a face lucrurile cu inimă curată. Am zis eu asta? Nu știu. Ce înseamnă inimă curată? Nu ne putem da seama dacă avem inimă curată. Păi foarte mulți spun din inimă fac asta. Dar... Inimă curată are cel care se duce și-și o curăță. Adică, nenei, faceți efortul de mai mergeți la spovedit din când în când, că jumătatea dintre întrebări le puteați spune acolo liniștiți. Mai ales cele particulare și proprii. Alea se spun chiar la spovedit. Mergeți și spovediți-vă sănătos. Căutați preoți dispuși să-și ofere timpul lor. Eu însă sunt un trădător la capitolul acesta, că nu mai am timp, de atât am vorbit, nu mai am vreme să vorbesc, știți? Dar, în esență, căutați duhovnici care să stea de voi și să vă asculte lucrurile care vă trec prin suflet. Sigur, prima dată mai zdravă, încă după aceea se mai așează lucrurile. O inimă curată înseamnă o inimă care se curățește în permanență și care se oglindește din când în când. Cum ne uităm în fiecare dimineață la oglindă când plecăm de acasă, ca să fie părul bine pus, să nu fie vreo șuviță sau să fie o șuviță. Tot așa trebuie să facem și cu ceea ce privește viața noastră duhovnicească. Din când în când câte un control. Dacă nu în oglinda din față, măcar în retrovizoare. De ce credeți că tinerii de astăzi sunt încântați de o laicitate occidentală, uitând sau neînțelegând identitatea ortodoxă? Pentru că nu reușim să reprezentăm identitatea ortodoxă nicicum. Fiecare vine cu propria identitate, încă nu, spunând, eu subscriu acum că identitatea mea e identitatea ortodoxă. Chiar vreau să luați ca păreri, tot ce am zis eu sunt păreri personale. Vă rog să mă spânzurați dacă nu mă încadrez în gândurile voastre. Nici nu-mi doresc să mă încadrez în gândurile voastre, ci doar să vă pun pe gânduri. Dar noi am început să spunem, biserica, sfinții spăpăriți spun. No, când au zis un părinte că zice asta, te pui jos pe scaun și aștepți. Că, în general, ascunde în spatele Sfinților Părinți, în mare parte din situații, propriile lui păreri. Hotărârea Sfântului Sinod din Grecia, cu ce treabă am eu cu aia acolo? Când eu, din nefericire, nu respect hotărârea Sfântului Sinod din România. Despre ce vorbim noi? Ne-am grecizat, rusizat, sârbizat, occidentalizat. Noi vorbim totdeauna de ispita occidentalizării, nu și de ispita supra-grecizării, elenizării, rusizării, sârbizării, slavonizării, stilizării și alte ării, că uităm că până la urmă identitatea noastră este de ortodoxi români, și că această fluență și aristocrație pe care arcul carpatic o are în geografia Europei, exact aceeași fluență și aristocrație o are teologia ortodoxă română în marea geografie a ortodoxiei universale.
nu avem excese de vârfuri de munte, nu avem văi foarte adânci, nu ne mor alpiniștii prin crevasă decât dacă sunt împiți și se avântă acolo. Munții noștri sunt, în general, primitori. Asta este calitatea teologiei ortodoxe, române. Ei bine, ce ne ispitește pe noi să aruncăm vina tot timpul pe occidental, este exact neputința noastră de a înțelege gesturile occidentale. Dracul totdeauna e în Occident. Că când a zis Petru, retro satana, Mântuitorul, când a zis Petru, retro satana, l-a trimis la Roma, nu? Și atunci totul e acolo. Un drac occidentalizat. În schimb, ce în Orient sunt Sfinții Părinți. Lenin, Stalin. Adică noi trecem în niște extreme de tătare cap. Păi cu ce e mai periculos, de exemplu, știu eu, Andrei Gide decât Tolstoi? Care-i problema? Și nu tot ortodoxia, nu într-un spațiu ortodox s-a manifestat comunismul? Despre ce vorbim aici? Imediat, dracul vorbește franceză, sfinții numai greacă. Grecii, adică ideea asta de a arunca tot timpul spre ceilalți, în toate neamurile din lume, Dumnezeu a rânduit profeți ca să spună neamurilor că nu sunt desăvârșit constituite pe pământ. Că până la urmă desăvârșirea unui neam este în împărăția cerurilor și valorează cât a priceput din Evanghelie. În rest, frecție. Noi, în schimb, orice vai că mâia asta e de la toți. Nemai, e mult mai bună decât pe mâia noastră. Uitând că așa o fac tot cu parfumul adusă de la Paris. Adică ispita noastră de a arunca tot timpul dracul peste gardul Occidentului ne duce la ispita de a nu vedea dracul din curtea noastră. Și dacă nu vom învăța să luptăm împotriva acestei diabolizări forțate a lumii din jurul nostru, uitând de necesitatea sfințirii vieții noastre interioare, ne-am nenorocit. Ne-am nenorocit. Venise prin 92 un profesor de la, nici nu mai spun de unde, dintr-o țară ortodoxă. Și ne spunea nouă, ca să ne facă să pricepem importanța lucrului helenismului lingvistic, ne-a spus, știți, noi suntem conștienți că Adam și Eva în Rai vorbeau grecește. S-a ridicat mâna. Ce dorești, tinere? Domnule profesor, că ăștia nu prea au plănit profesor. Domnule profesor, vă mulțumesc, m-ați limpezit. Acum știu de ce a picat Adam cu Eva în păcat. De ce? Dumnezeu le rostise porunca românește și n-au priceput. Așezarea asta a dracului pe toate valorile europene și punerea și pe toate valorile românești așezate la coada valorilor și scoaterea în relief a tuturor tăicuților și măicuților din alte spiritualități este absolut în defavoarea constituirii conștiinței noastre creștine, ortodoxe, românești. Punct. Care nu are dreptul de a asuma doar traduceri, ci și de a obliga pe ceilalți să traducă mari teologi. Noi avem o teologie a traducerilor. Nimeni nu neagă că sunt valoroase, ca izvoare. Dar cine interpretează ce se întâmplă acolo? Nu putem. Suntem preocupați de traduceri. Suntem prea plini de traduceri. Și uneori chiar predăm traducerii. Zilele acestea, ca să nu dau un exemplu din lumea ortodoxă, zilele acestea lansam la librăria Humanitas, noi ăștia la Sibiu mai avem așa și țăcănele ecumenice, după cum ne caracterizează mare parte din țară. Pe aceeași stradă în Sibiu este Biserica Evanghelică, Catedrala Ortodoxă, Mitropolia Ardealului, Catedrala Unitariană, Catedrala Luterană, Catedrala Catolică și în capăt sinagoga. Firesc ar fi să ne împușcăm între noi, ca să dăm mărturia ortodoxiei până la cap. Ei bine, într-o astfel de mediu oarecum dușmănos, am lansat la Humanitas, împreună cu niște prieteni carmelitani, pe care nu i-am văzut până atunci, de aici, de la Snagov, din Carmelul Snagovului, Castelul Interior, traducerea unui părinte de la Iași. Și ăsta tradusese în loc de încăperi, castelul poate să aibă încăperi, nu poate să aibă locuințe. În loc de izvor tradusese sursă. Și am zis, a trebuit să mă bucur că voi, catolicii, n-ați priceput că trebuie inculturalizat limbajul vostru într-un limbaj liturgic românesc. Să dau de băut, dar eu vă spun că sunteți nărozi. Pentru că prostiile voastre le facem și noi în raport cu texte grecești, în raport cu texte rusești, în raport cu late translation din engleză în românește a vieții Sfinților. Numai pentru că nu mai avem cunoscători de limbă greacă, traducem din limba engleză. Unde because ăla a sclintit-o că nici el nu știa greacă prea bine că el tradusese din franceză.
Și francezul la rândul lui a fost o ediție italiană, culmea, făcută de catolici. Știți? Ăștia care trebuie împușcați, că sus cretien. Colecția asta de cărți în care avem în greacă și în latină textele și din care de obicei cam traducem noi ortodoxi, că nu le mai avem noi cu latina și greaca, ci mai bine cu franceza. Ăia să știți că nu sunt ortodoxi cu buletin de Focșani. Sunt catolici cu buletin de Lyon. Lyon, după cum bine știți, este nordul Iașului mai în dreapta. Adică atât de aiuriți am devenit încât să aruncăm anatemasit pe o cultură întreagă doar ca să spunem ce. Deci după ce radem tot, ce punem în loc? Talismanul Maicii Domnului. Epistolia Mântuitorului nostru Iisus Hristos din cer. Pe care dacă o porți în buzunarul drept de la pantalon, vei avea câștig la bani, în buzunarul stâng de la pantalon, vei avea câștig în dragoste. De ce schimbați acum talismanele? Cum să reacționăm cu iubire față de cei de alte credințe care vin la ușile noastre și încearcă să facă proselitism? Ardealul, din nefericire, este sub război, sub stare de asediu și Bucureștiul sforăie. Prea plin ca să se certe cu articolul 13, cu homosexualii. Uită că la porțile ardelenilor bat greco-catolicii care își cer și mormintele care nu le-au avut. Că între timp se restaurează tot imperiul financiar catolic într-un Ardeal pur românesc. Și problemele grave sunt, în schimb, ce culoare trebuie să aibă baticul în zi de Paște. Ori drama combaterii proselitismului sectar este o dramă catehetică. Noi n-am crescut încă oamenii capabili să le zică la ceilalți: pap, nu mă interesez. Eu, Nărodul, când eram student, umblam cu cei care faceți teologie, știți că există o editură Stuttgartensis al Bibliei, Tora Nevimu Chetuvim, o ediție a Vechiului Testament, editată la Stuttgart, în ebraică, grețos de ebraică. Și mă duc eu acolo, în sensul că e stricto sensu, construită perfect. Cred că nici nu există o ediție mai bună decât aceea. La un moment dat, eu să mă dau mare cu jehoviștii, că ăștia sunt prietenii mei pe viață, m-am dus cu Biblia, ca Nărodul. De mă duceam, îi arătam la textul în ebraică. Nu știam eu mare lucru. Știam cu Bereșit, Bara, Elohim la început acolo, dar nu prea mai știam eu ceva. Conjugările alea, grele. Deși e cea mai frumoasă limbă, din punctul meu de vedere, cred că Dumnezeu totuși a dat porunca în ebraică. E bine, la un moment dat, mă duc acolo și să-i dau ăla cu cartea în cap. Știți că ortodoxul sănătos bate bine, nu? Și mi-am dat seama că nu rezolv nimic, deci eu lasă uita la mine ca vițelul la poarta sărutului. Adică eu degeaba explicam ăla, bă, Gică, uite, el avea un chip băgat care îi spunea uite, cu Iahve, cu cele 4 semne, nimic, bă, nimic, dar lemn. Bă, eu acasă tot. Supărat foc, vă dați seama că și tot duminică, țin minte și acum, era Evanghelia aceea cu amărâtul care, nedându-i lui amărâtul de la lui Lazar nimic de papa, rămâne cu fondurile tăiate în iad. Nu tu fondul fară, nu tu fondul de integral, nu tu fondul structurale, paf! N-ai gestionat bine dragostea lui Dumnezeu, rămâi la cuptorul cu microunde prima dreaptă. Și ăsta aude la un moment dat răspunsul lui Lazar, care m-a făcut să înțeleg care era răspunsul pentru jehovist. Ce între noi și voi este o prăpastie de netrecut. Câtă vreme nu crezi că Iisus Hristos este Dumnezeu, prăpastia rămâne de netrecut. Când constați că Iisus Hristos este Dumnezeu, Hristos trece pentru tine prăpastia și unește plăcile tectonice, făcându-se te bucuri de Împărăția lui Dumnezeu. Și m-am dus la nene așa, zis, nene, nu știi ce dar mi-ai dăruit. Prostia dumitale m-a vindecat de propria mea prostie, Domnule. Eu acum am înțeles că între noi doi e o prăpastie de iubire pe care Hristos a trecut-o ca Dumnezeu spre dumneata și dumneata nu vrei să o asumi. Și am plecat. Și m-am răcorit, de atunci nici nu mai vorbesc cu jehoviști. Dau mâna cu ei, vine câte am venit să vă dau o veste bună. Serios? Și cam care e sfârșitul lumii. Năroado!
Uite-te la noi că mișurăm ca viermii pe jos și tu îmi spui că vei să bună că ne prinde Dumnezeu pe toți tâmpiți. Pune-te în genunchi și roagă-te la ce vrei tu, dar roagă-te. Nu-i suficient să vestești că vine sfârșitul dacă nu grăbești sfârșitul bun prin rugăciunea ta înălțată înainte lui Dumnezeu. Frână. Ne punem acțibilul. Nu sunați, sunt ortodox. Dar nici nu nevoie că doar din casa ortodoxului se aude cheful tată. Veselim. Cu un iehovist de ăsta, ții minte și acum, la farmacia 24 în Buricul Sibiului. Vine un ortodox și zice, părinte, eram diacona, părinte, și tare, dau o bere. Reacție ortodoxă tipică. Ce facem noi când suntem bucuroși de Domnul? Ce facem când suntem întristați? Eu zic că cel mai bine veți combate prozelitismul sectar, învățând să nu fiți voi sectari în ortodoxie. Combateți-vă un pic bigotismul, lăsați-vă măștile fariseice în cuiul tâmpeniei celor din jur și dați drum înainte. Dumnezeu nu este decât al celor curajoși. Împărăția celor, printre altele, se ia doar cu asalt. Noi stăm pe bordură și cu vai, că nu mai putem, Doamne! Știți? Dublu plic pe Dumnezeu, ca să citeți din Dumnezeu. O întrebare? Cum? Da. Ați numărat câte întrebări cum au fost? Pentru că cercetați softul, știți? www.soft.ro. În ce mod? În ce fel? Prin ce mijloace? Răspundem unui necredincios care ne cere o dovadă tangibilă a existenței lui Dumnezeu. Bagă-i degetul în priză. Păi nu, oameni buni, luați-o logic. Ce spun ăștia? Că Dumnezeu nu există, că nu se vede, corect? Dar ce, buletrica se vede? Nu se vede nici curentul electric. Dar se simte, tată. Veneau la mine elevii de liceu, când predam italiană la colegiu, la un colegiu de la noi de acolo, că toate colegiile sunt naționale. Chiar locale, fiile sunt naționale. Și curicula este națională. La un moment dat era o doamnă de biologie foarte înțepată, care tot timpul, ca să mă irite pe mine, de parcă eu aveam vreme să stau de vorbă cu dânsa, știți? Ce mult mi-a plăcut mie un citat odată din Părintele Asenici, că Domnul nu sta de vorbă cu proștii, că pierd vremea. Că-s cu mintea hodinită. Și botanii de asta cu mintea hodinită, săraca, tot incitați cu numele copiilor, ia întrebați-l pe Părintele, spuneți că omul se trage din maimuță. Și într-o zi, la o întâlnire în Prag pe care am pus-o în scenă, am intrat și am zis, bună ziua, Părinte, v-au transmis copiii. Ce, doamnă profesoară? Știți, eu cred că ne tragem din maimuță. Doamne, fiecare se trage din ce crede că se trage. O complicăm. Deci fiecare se trage din ce crede că se trage. Crezi că te tragi din maimuță? Iată maimuță. Și pot să spun. Zic, Doamnă, să-mi spuneți, în virtutea acestei trageri din maimuță, pe care cracă vă găsesc după o oră să nu să ne putem explica oarecum într-un fel sau altul câteva dintre lucrurile de credință. N-avea craca la ea, n-am povestit. Tot antia aia, în schimb, ca să-l umilească pe același preot, ea nu știa cu cine să pune. Eu vagabond, mă, convertit de la etajul 1, de la marginea unor cartiere din Brașov. De-aia am și scris în Dumnezeirea Maidanului cu gândul la toți prietenii mei care n-au avut șansa să rămână creștini. Pentru care sunt gata oricând să pun inima la bătaie. E bine, a venit antii la mine și credea că eu mă înroșesc. L-a pus pe un băiat, un elev de clasa 12 să-mi aducă un pliculeț cu un prezervativ. Mai iertați de cuvânt prost, că nu se cade de la cajoi zice. Și vine asta la mine și vine asta la mine. Ce părinte, v-am adus un plic, râzând. Profii erau într-o parte acolo, urmăreau cu telescoapii. Copiii erau prins că aia. Vă dați seama ce reacție trebuia să am, fraților, nu mergea nimic. Și am zis, fiule, mulțumesc, eu nu folosesc de obicei. Dar te rog frumos să-mi spui ție la ce-ți trebuie, că de obicei la nas te ștergi cu batista. Ce vreau să vă zic este să încercați să nu folosiți tunuri și tancuri împotriva călăreților.
călărețul dai jos cu un dos de palmă. Știți, e ca în filmul la Pintea. O venit ăla de l-a vândut pe Pintea. Știți ce? Pintea, ai vândut banii, poporul și ai prestat. Măi, Pintea, ai făcut și ai drept. Da, și mă. Pintea, dar nu ai făcut popor, mă. Uite ce? Pintea, nu. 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 Amu, uite ce? Adică la ce să stai să te complici, să discuți cu narodul care e fixat pe o treabă? Spuneți-mi mie, ce câștigați dintr-un dialog cu Jehovistul? Nervi? Sau cu baptistul care zâmbește într-una foarte fraternal? Noi avem așa o platformă de mărturisire comună. Zic serios? Cine e petrolistul șef pe platforma? Că puțul gândirii voastre e cam scurt pentru funile noastre, le prostori de ortodoxi. Voi sunteți foarte dășteți. Adică noi pierdem vremea bună de altfel, și eu nu zic acum, Doamne, iartă-mă că m-am luat eu de vieții Jehoviști și de vieții baptiști. Dumnezeu să mă ierte pe frații ăștia săraci să-și iei pe cale. Doamne ajută! Nu toată lumea zboară cu Boeing, știți? Mai e și Blue Air și au apărut tot felul de filmulețe de-astea așa soft, știți? Mai cad ele, mai stau cu oamenii de 2-3 zile și le așteaptă să aterizeze, să se decoleze, da, după nevoi. Oamenii ăștia au o problemă și problema lor fundamentală este că întotdeauna ne socotesc pe noi obraznici. Vine musca, vâzie calul de tracțiune și musca e șucărită că și-a permis calul să transpire tocmai pe ea. Cam așa e și cu oamenii ăștia. Ei buzie până pe istoria omenirii. Știți cum Părintele tot Loschi, despre care vă spuneam, avea o vorbă interesantă. Sectele, în general, sunt ca niște vălți care s-au format în urma umflării apelor unui fluviu, care au ieșit în afară, au umplut locurile mai adâncoase și necazurile din câmpuri, apele s-au retras și au continuat dinamica lor curată, pură, de la izvor către revărsare, bălțile au rămas pe loc, s-au umplut de broaște și aici noi suntem din fluviu. Facem parte din fluviu. Ele put de înțepenire. Uitați-vă bine când la noi mai veneau intelectuali de ăștia rasați, când avem numai intelectuali rasați. Știți? Corcitură între cal și băgat. Și veneau intelectuali ăștia rasați și ne vorbeau nouă despre marea misiune pe care baptismul o face în Statele Unite și ce important și că nu se mai poate, Domne, dacă nu schimbăm, dacă nu reformăm biserica. Bă, tată, bă. Păi ia uite, du-te la ei și citește zile de scandal, să vezi și ai lor că, Doamne, iartă-mă, filmele porno nu sunt turnate cu artiști ortodoxi. Decât în mică parte. Toată pornografia asta care ne trăznește nouă pe toate ecranele. Nu-i făcută în România, mă, oameni buni. E după sfânta lor morală. Doar toate porcăriile de filme cu războaie, cu sânge, cu vampiri, cu cretinoizi de ăștia teleghidați. Toți roboței ăștia care ne infestează creierașele copilor, toate desenele astea șotocaniste. Ăstea videile de acolo, din morala aia în care Hristos nu este Dumnezeu. Oricât de mult fac ei simulacul de a prezenta ca Dumnezeu. Așa că nu mai pierdeți vremea cu ei, puneți mâna pe o carte faină, faceți-vă o cafea dulce, nu tare, un suc rece, nu Coca-Cola, că ăla e tocătos. Așa și stați acasă liniștiți în răparea camerei, cu candela aprinsă, ascultați o muzică bună. Am zis muzică bună, n-am zis nazarități psaltice neapărat. O muzică bună, stați cu minți și citiți o carte să vă tempereze. Puneți-vă în genunchi și rugați și când îi vedeți, dați-le bună ziua. Siervus, bă, tată, bă, ce mai fac, bă? Pe mine mă iubește Dumnezeu, pe tine te mai întreabă, ce mai faci, bă? Ce mai faci? Ce rost are să mă încin cu el? Sigur că pot face o unitate de mascați, care să arunce cu grenade, să arunce totul în aer. Dar cui folosesc toate prostiile astea? Să știți că noi greșim într-un lucru. Dacă nu ne întărim lucrurile pe care le avem, degeaba ne se pare că le vom întări ucigându-i pe ceilalți. N-ai niciun sens. Bă, asta e lungă, tare. Am primit aici un text dintr-un canon și traducerea ar suna așa. De vor boteza bărbatul și femeia lui copil la vreun om, se opresc să se mai împreune unul cu altul pentru ca să le socotesc ca ficumente. Deci, nașul este socotit ca impediment la căsătorie, în traducere liber, schimbistă. Iar se vor împreuna să ție canon 17 ani
și să facă în toate zilele câte 100 de metane, mâncând sec, miercurea și vinerea, iar cel ce iartă pe unii ca aceștia să fie blestemat. Vă rugăm să comentați acest canon și să ne spuneți dacă este cu adevărat de luat în seamă, având în vedere faptul că în Pidalion nu există. Dacă este real, înseamnă că toți cei care au botezat împreună nu mai pot fi împreună. Există în Pidalion un canon care spune că de va boteza soțul un copil într-un loc și soția lui alt copil în alt loc. Acei doi copii botezați nu se pot lua între ei, deoarece soțul cu soția se socotesc un trup și ca atare copiii sunt botezați ca și când ar fi fost împreună. Deci se contrazic aceste două canone. Ce părere aveți? Băi, nene, e clar că avem o problemă. Auziți, hai să o luăm logic. Uitați-vă bine la ritualul nășitului. Niciodată noi nu avem doi nași la copil. Regardați bine. Naș este cel care rostește crezul. Corect? Naș e cel care ține copilul și mărturisește dezlegările. Corect? Lepădările. Te lepezi de Satana. Da, zise el aruncând țigara sau aprinzându-și. Zise el cu un damp de tutun. Te lepezi de Satana. Da, zise ea dându-ți un damp de șampanie proaspăt băut pe scările spre biserică. Dar asta e altă mâncare de pește. Ce se întâmplă? Când un soț și o soție, este clar că dacă sunteți necăsătoriți, n-aveți voie să botezați cu prietenul vostru, ducând lumânarea și voi bebelușul în brațe, n-aveți voie să botezați. Pentru că se creează o rudenie spirituală, deveniți părinții același copil spiritual. Grecii, bazându-se pe acest minunat canon, când vor să divorțeze de nevestele lor, că ei sunt foarte stricți, știți, adică ei sunt foarte duhovnicești și foarte ortodoxi. Ce se întâmpla? Când părinții îi scotea pe copilul de la botez și îl ridica să-l dea nașii, tata lua copilul repede în brațe și automat trecea în funcția de naș al copilului. Și fiind nașul copilului său, nu mai putea fi și soțul mamei acelui copil. Asta numai grecii puteau să o nască. Știți, este semifinală. Bunul Simț îți spune următoarea treabă. Când merg la botezat, e normal să fii om cununat. Deci nașul trebuie să fie om cununat în general. Nu pui o puștoaică să păstărească alt puștan. O tânără domniță este fata nașilor noștri de cununie. Și să fie sănătoasă. Ce am zis? Că nu poate ține lumânarea, dar nu bebelușul. Are carnet de măritată? Nu. Atunci liber. De ce? Nășitul în general este o chestie de paternitate și maternitate. Nu e o chestie de McDonald's, știți? Adică aceeași pipiță care și-a stins figurica seara să duce să boteze a doua zi. Eu nu zic că sunt și fete duhovnicești care. De ce vin și vă spun asta? S-ar putea ca ea, căsătorindu-se cu un bărbat, ăsta să aibă o disensiune cu familia cărui copil l-a botezat și să nu mai intereseze copilul. Da? Este una dintre explicațiile minimale. În general, căutați să puneți la copiii voștri oameni căsătoriți nași, căsătoriți legal, să zicem, în biserică, cununați, cu alte cuvinte, și pentru ca acest prunc să crească cu tată și mamă, nu într-un singur picior. Acum să încerc să fac o cazuistică întreagă. Dacă aia, se poate întâmpla tata să vrea cu prietenul să boteze un copil, părintele e obligat să răspună piua. A uneori părintele nu știe, că îi întreb, domne, are naș? Da, ortodox, ortodox. De câte ori nu s-a întâmplat la comunii să ne trezim că Erich von Humboldt, care era protestant, a venit să fie naș cu Gica Căcârță, ortodoxă de-a noastră, la botezul celor doi fini, dintre care unul catolic și ea este o stilistă. Și față văzută ortodoxă de plâng sfinții în cer. Cu tamtam, cu caleașcă, cu tunic, cu acordioane, cu zomboră, cu țiganul mort de beat. Mă rog, cu romul beat de beat. Mort de rom. Mort de beat. Toate acestea ne arată ce indiferenți suntem de sobrietatea unei astfel de taine. În rest, este pierdere de vreme să stăm pe fiecare articol de lege să discutăm sau pe fiecare articol de canon. Canonul este unic și clar. E de bun simț. Nu botează niciodată o singură persoană, decât dacă e văduv, decât dacă este văduv. Și nici atunci nu este. De obicei botează două persoane, bărbat și femeie. Doamne ferește de două femei, că se mai întâmplă să zică, păi vin fetele nașilor să boteze.
După aceea se ia copilul, se taie în două și se bagă la congelator până se căsătoresc călea ca să aibă și doi nași. Știți? Și se ajung la tot felul de lucubrații de genul ăsta. Voi feriți-vă, în general, feriți-vă de a năși până nu vă căsătoriți. Nu botezați până nu vă căsătoriți, că în primul rând nu sunteți voi crescuți că să puteți crește un copil. Știți că toate femeile of, numai mama să nu fii. Adevărat, dar numai Dumnezeu știe ce înseamnă să fii tată. Și atunci, ca să vă împliniți corect lucrurile, trebuie să fiți împliniți voi. Nășitul nu e o chestie de că mai e cât un părinte de ăsta așa care cunoaște molitfelnicul din toască în toască. Și vine și spune, bă, dacă botezi un copil, ți se iartă un avort. La 2 copii, 2 avorturi. Dacă la 2 copii adaug și 20 de coți de pânză albă, se iartă 2 avorturi, 75. Dacă la cei 7 metri, 7 coți de pânză albă puși și 3 lumânări pe care le-a prins între 21.30, 21.35, că atunci vine Duhul Sfânt, atunci să știi, adică avem și noi nașii noștri. S-au pus în cârca unor duhovnici de noștri niște matematici ale lumânărilor de tăia greața. Păcat de ăla de a scris cartea despre unii dintre părinții noștri, că i-a batjocorit memoria părintelui. Și nu o spun ca teologul care îl doare sufletul, că putea să nici nu citesc cartea. O citesc ca să văd până unde poate duce prostia umană în editarea unei cărți teologice. Nu? Sau, de exemplu, călugări care, sau părinți care, Domne, dacă mergeți 7 masuri în 7 părinți, 7 posturi, de parcă Duhul Sfânt, Doamne, este la 21.30, te rog, sunt 7 preoți, 7 masuri. Am făcut, acum vindecă-mă. Poate Dumnezeu înainte de masuri să-l vindece pe om, dacă voiește Dumnezeu să-și manifeste marea cordialitate care totdeauna are raport cu bolnavul. Și dacă ăla este de bine de la Dumnezeu să-și chiope, o călca tot în străchi în toată viața lui. Doamne, ajută să-și chiope. Și o spun ca unul care își chiope. Nu? Dacă din cancer facem doar motiv de moarte și nu înțelegem că e cancer, ne-am nenorocit. Și durerea de măseau, m-a bătut. Sau auziți ceva. L-a bătut, Domnul, că uite cum s-o umfla măseaua. De fapt, ăla s-a dus la un nărod de stomatolog care nu i-a desfundat bine canalul. N-are nicio treabă cu Dumnezeu prostia stomatologului, știți? E un film franțuzesc în care tipul, pentru că se atacă la celular să îi răspundă iubitei care o lasă gogorița pe la creieraș, face un accident și are o paralizie de asta, tetraplegică, asta, la iconostas, săracul, rămăsese exact un iconostas. Și vine și se plânge împotriva lui Dumnezeu că a avut accidentul la care fratisul, care este un călugăr, nu știu de care. Și bă, fi serios la ce el era la volan. Deci Dumnezeu e tâmpitul de servici, Dumnezeu să mă ierte că folosesc cuvintele astea alăturate. Ce instalatorul care trebuie să-ți monteze siguranța la bec, știți povestea aceea teribilă cu cei 3 călugări franciscani, iezuiți și ortodoxi care erau într-un vârf de munte, tocmai se uitau la niște icoane minunate și zbam se taie buleftrica. Și zice, hai bă să ne facem 3 rugăciuni și să vedem la care se aprinde curent. Începe franciscanul cu rugăciune nema curent. Ora următoare se roagă iezuitul nema curent. Ora următoare merge ortodoxul, începe miluiește-mă Dumnezeule, miluiește-mă, scoate siguranța, bagă o sârmă de aia și o montează la loc și dă drumul. Că Hristos nu e instalatorul nostru de serviciu. Nu-i vatmanul nostru de tramvai. Hristos e Dumnezeu. V-am spus eu, Doamne, știi, te rog, dă un pic de apă, uite aici, așa mulțumim, numai pe tarlaua mea, vai, cum se vede că noi suntem evlavioși, că la noi a plouat și la păcătoși și ăia nu. Na. Prinde ori, scoate-i privirea. Ultima rugăminte. Cum? Fără. Spuneți-ne un cuvânt despre Ascor, așa cum l-ați cunoscut dumneavoastră. Unul singur? Într-un singur cuvânt, Ascorul e beton. Numai că, din fericire, din același beton poți să construiești și poduri, din același beton poți să faci și armă de ucidere în masă. Dacă nu e armat corect betonul, poate deveni armă mortală. Și mă bucură pe mine este faptul că eu am prins Ascorul chiar la începutul. Nu știți voi cum era atunci, când toată lumea credea că suntem dușmanii bisericii, legionari nenorociți, dreptacii,
cretinoizii, vor distrugerea clericalismului, atacă ierarhia, omoară facultățile teologice. Aveau o listă lungă, aveau mai rămas vreo două acolo în față. Este cea mai... Sunt foarte mulți dintre prietenii mei, unii chiar conferențiari în astfel de medii, care se ridică împotriva existenței Ascorului, dar eu vă spun că este o treabă bună. Câtă vreme vă vedeți, vă luați prietene de la Ascor, soțiile, vă căsătoriți, de unde ai luat-o pe Gheorghița? Ne întâlneam seara la Ascor. De unde ai luat-o pe Georgica? De la Disco Magic. Ăla care a luat-o de la Disco Magic nu e dușmanul bisericii, iar ăsta care o ia de la Ascor, unde se roagă, ascultă conferințe, plănuiesc întâlniri de genul ăsta mai puțin protocolare, sper eu că a fost mai puțin protocolare decât de obicei. Nici nu mi-am luat brâul roșu, ați remarcat. Oamenii ăștia devin dușmanii bisericii. Eu cred că faceți o treabă bună cu o singură condiție. Renunțați de a mai provoca evenimentele. Adică nu-i musai să mărșăluiți în aceeași direcție ca să fiți ai lui Hristos. Hristos ne cere prin toate cutele societății astea. La unii cu zombora, la alții cu mierea, la alții cu ciocan, la alții cu data, dar faceți-vă datoria până la cap. Înregimentarea Ascorului în unități de defensivă ale bisericii cu orice preț. Și nu-i vorba Ascorului București, ca să se întâmplă peste tot. Militarizarea, ca să folosesc un cuvânt pașnic totuși. Unora dintre acțiunile Ascorului trebuie să înceteze, pentru că tineretul creștin al țării nu are voie să fie folosit pentru a scoate castanele din focul nepastorației noastre cu mâinile tinerilor. De exemplu, un marș al Ascorului, ca să contrabalanceze marșul homosexualilor, una dintre cele mai mari prostii pe care am văzut vreodată. Împotriva homosexualilor nu se mărșăluiește. Se intră în biserică, nu se iese din biserică. Dacă noi stabileam ca la ora 12, când e marșul homosexualilor, toți tinerii din România să fie în biserică, să se tragă clopotele timp de o jumătate de oră și să se prăznuiască cu rugăciune și cu post ziua în care ăștia mărșăluiesc, asta era mărturie creștină. Rest, Deutschland über alles. Riscuri majore pe care nu are voie nimeni să vi le pună în cărcă vreodată. Și nu în ultimul rând, vă rog eu mult, dar vă rog insistent, să organizați din când în când la Ascor seri de poezie. Yes. Da? Ești de acord? Da. Da. Știți de ce? Dom'le, mai învățați și voi limba română, pe cuvânt. Odată. Mai învățați și voi să vă exprimați sentimentele un pic mai frumos, așa. Vă mai rupeți și voi de realitatea asta absolut nepoetică. Știți că Platon, când construia Republica aceasta, care ne sufocă acum de altfel, două soiuri de oameni erau uciși în Republica lui Platon. Preoții și poeții, că îi făceau pe oameni să viseze. Evadarea din starea de lucruri de acum nu e decât în sus. Nici așa, nici așa, nici așa, nici așa. În sus. Și în sus nu poți merge decât însoțit de Harul lui Hristos. Și Ascorul, ca să închei cu tot, mai are o calitate care, din punctul meu de vedere, este fundamentală, inalienabilă și de nefurat. În ultimii 16 ani, să nu zic 17 ani, Ascorul a dat bisericii cele mai frumoase conferințe, cei mai frumoși tineri, cele mai curate gânduri că preotul nu e un tâmpit care văslește pe ape tulburi și, nu în ultimul rând, a dat țării sentimentul că mai are încă tineri creștini. Un deget ridicat e un deget ridicat. Mai multe devin mai multe, dar un pumn strâns la oaltă în aceeași direcție devine o forță care poate să impună la un moment dat chiar lucruri greu de digerate de ceilalți. Câtă vreme nu vă veți pierde identitatea ortodox român, creștin ortodox român, nimeni, toți cei care vă reproșează ceva sunt în afara ortodoxiei românești. Chiar și când sunteți proști, sunteți buni, pentru că prostia voastră e născută din prostia noastră, asta a maturilor, deștepților, duhovniceștilor, care uneori avem sentimentul că nu ne-am împlinit suficient de mult în preoția noastră. Studenții mei care au fost asforiști foarte buni sunt niște preoți de mâna întâi. Asforiștii de treabă din timpul facultății, acum 12 ani de duhovnicie, mi-au dat destul de generații prin mână. Au devenit niște mame și niște tați de mâna întâi. Foarte deschiși, sociabili, extrem de aplecați pe a citi din când în când Scriptura, de a dovedi celorlalți că iubesc. Și nu în ultimul rând, că tot vorbim de lectura poeziei, niște oameni extrem de cultivați în Duh ortodox. Nu mai înghit orice fel de gogoriță și au înțeles că reacția la scoaterea icoanei din școală nu este ieșirea în stradă, ci, v-am spus, intrarea în biserică și pictarea unor icoane ortodoxe după cel mai bun canon ortodox. Fără adaosuri și scăderi.
Cam asta. Cel mai greu. Aici e o carte deja. Romeo Petrașuc, editorul cărților mele de la Arnos, m-a rugat să vă prezint o parte din ele măcar. Eu am să-mi permit întâi să vă prezint cartea Maicii Monica. Nu, aici, în al doilea rând, stă ascunsă. Vă aduceți aminte de Talita Cumi, a recidivat pozitiv și a scris metanii de dor. Același cuvânt unic ca la scor beton. Sunt primele metanii de dor beton pe care le văd. Urmează din seriile mai vechi Calea Virtuților, conferințe din seria conferințe a sanctității mele papale. O traducere din Sfântul Simeon Metafrastul, Viața Sfântului Spiridon, o carte la care țin enorm și am mai spus-o de câteva ori, o spun la cam toate întâlnirile ascolului. E cartea pentru care în care mi-am jucat tristețea. Supărat de mitocănia unora dintre confrații mei cop-purtători de, m-am aruncat cu capul în Sfântul Simeon Metafrastul, traducând Viața Sfântului Spiridon și am ieșit de acolo mult mai adevărat decât intrase. Apoi, pentru copii, mai ales, dar și pentru cei care îi cresc, împreună Sfântia Spovedanie, asta este un scurt catehism despre spovedanie, să nu vă așteptați acum, că n-are note bibliografice, nu științifică cartea. Nu științifică. Așa e, texte de astea, așa, cât să dea idei și să ridice degetul, că ceva nu e în regulă. Apoi, privegheri, care sunt în mare parte predici de la privegherile petrecute la Facultatea de Teologie din Sibiu. Facultatea noastră are obiceiul de a face o agribnie pe lună când nu face două. Deci o priveghere de toată noaptea, cu liturghie, cu toate celelalte, în speranța, v-am spus că se poate intra în biserică, nu trebuie să mărșăluim pe bordurile străzilor. Prăznicați sunt predici la praznice împărătești și soră bună a Dumnezeirii Maidanului, provocările străzii. Dacă vreți o bordură pe cale, iar nu este foarte riguros științific nici asta, dar niciodată nu mi-am dorit să fiu foarte riguros științific, foarte riguros creștin. Ele sunt propuneri pentru lecturile acelea, care când vă mai bați sectarii la ușă, luați câte o carte de asta și mai zâmbiți. O prietenă foarte bună de-a mea, citind cartea asta, a râs de s-a stricat. Era un pic stricată, dar ea râdea mai greu. și am întrebat-o, de ce râsești, bă? Deci, băi, părinte, zice, mi-a dat așa un tonus că îmi venea să-i pup pe toți. Deci dacă a reușit asta cu o tipă care de altfel este extrem de acidă la adresa ună, poate că vă schimbă și ceva din viața voastră. Dar, repet, cel mai important lucru acum pentru mine este faptul că am depășit și această zi grea până la urmă. Vă mulțumesc foarte mult pentru răbdare. Îmi dau seama că sunteți niște tipi răbdători dacă la cel mai tâmpit dintre profesori a stat așa de cuminți. Și îl rog pe Dumnezeu această căldură care ne-a cuprins acum să nu ne lase niciodată când e vorba de credință, de mântuire, de nădejde, de dragoste. Și când vă fi greu, să vă aduceți aminte de ce vă spun. Nu o să muriți niciodată. Bine? Acțiunile Ascolului, puteți să lăsați o adresă de Messenger sau un număr de telefon. Și un nume. În numele Cum? În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, și a pururea fericită și prea nevinovată și cu Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât cherubinii și mai mărită fără asemănare decât serafinii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pre tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Preacuvioasem ce Părinte binecuvintează. Pentru rugăciunile Sfinților Români și ale tuturor Sfinților, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi în veci. Amin. Amin. Cine a zis amin, nu mănâncă de seară.